Da, deci, băi, băieți și fete, chestia asta cu e-commerce-ul e multă minciună, multă minciună. E luni dimineață, m-am trezit pe la 7 și am muncit cam până la ora 8, pentru că a fost nevoie să trimit toate AVB-urile de peste weekend. Am răspuns și la câteva mail-uri, deci am trimis AVB-urile la depozit. Acolo la depozit avem o doamnă foarte drăguță care se ocupă de colecte și de retururi. La Customer Support avem o altă doamnă tot așa foarte drăguță. Mai avem și AI la Customer Support și pe magazin s-au pus automatizări la greu. Comenzile intră în mod automat, marketingul merge tot așa pe automat, chiar și contabilitatea, se generează facturile tot așa în mod automat. Așa că pentru restul orelor din zi m-am gândit să ies puțin pe lac, pentru că aici îmi vin de altfel și idei bune, puțin mai bune decât atunci când stau închis. Dar din păcate am ieșit singur, pentru că la ora asta majoritatea prietenilor mei lucrează. Și da, deci eu zic că nu e ok să vă apucați să faceți chestia asta, pentru că veți deveni niște singuratici, așa, niște singuratici în mijlocul naturii și nu prea e ok, nu, deci toată chestia asta nu vă luați, da? Nu, eu zic să nu vă luați după ăștia care promovează chestia asta pe net.